Pe drumul național 67D, care traversează orașul Baia de Arama, a fost finalizată astăzi prima etapă a lucrărilor de reabilitare. Pe lângă lucrările de asfaltare au fost înlocuite podețele și a fost construit un alt pod care face legătura cu drumul care duce către satul Pistrița. Au fost realizate de asemenea și rigole pentru preluarea apelor pluviale. Prima etapă a lucrărilor de reabilitare ale drumului național 67D, care traversează orașul Baia de Aramă, a fost finalizată. Drumul era într-o stare deplorabilă înainte de lucrări, iar situația se agrava de fiecare dată când ploua, în lipsa unui sistem de scurgere a apelor pluviale. Cum vi se pare reabilitarea drumului din strada Tarința din Baia de Aramă? Foarte bun! Un exemplu bun, un drum bun. Cum era drumul înainte? Era numai gropi. Pe porțiunea de drum s-a turnat un strat de circa 15 cm de covor asfaltic și urmează ca în etapa următoare să fie realizate și rigolele, precum și turnarea ultimului strat, cel de uzură. Este vorba de un proiect de consolidare și asigurare scurgere ape pe drumul național 67D, kilometru 042, Târgu Jiu, Baia de Aramă. Și s-a început asfaltarea, primul strat s-a așternut de asfalt, pe kilometru 40-42, de la ieșire din Baia de Aramă, respectiv pe Ecobaia de Aramă, și până la strada Tarița, capătul acestei seducții. De asemenea, au fost înlocuite vechile podețe, iar podul care face legătura între localitățile Baia de Aramă și satul Pistrița a fost complet refăcut.